Caz revoltător într-o clinică din România. Un medic ginecolog din Galați a făcut plângere după ce a fost agresat într-o clinică privată din oraș. Incidentul s-a produs în urmă cu 2 săptămâni, însă medicul a decis abia acum să facă publice imaginile filmate în unitatea medicală. În film apare un bărbat îmbrăcat în negru care îl împinge violent pe medicul aflat în timpul serviciului. Acesta este surprins și cade, lovindu-se cu capul de birou. Agresorul continuă să gesticuleze și să se poarte amenințător. Spre final intervine un alt medic, care încearcă să-l calmeze pe agresor. Fiul medicului agresat susține că incidentul a pornit după ce atacatorul a cerut pentru partenera sa o consultație fără programare. Deși inițial a acceptat, tonul violent al bărbatului și amenințările venite de la acesta l-au determinat pe medic să iasă din cabinet. Fiul doctorului a adăugat că tatăl său a apelat la oamenii legii pentru că bărbatul devenise foarte agresiv. Nu s-a făcut înțeles și atunci tatăl meu a ieșit din cabinet și a solicitat recepționerei să cheme poliția. Ce s-a întâmplat mai departe se vede în imagini. A scris pe o rețea socială fiul victimei. În acest caz, poliția Galați a deschis un dosar penal pentru loviri și alte violențe.